Amatorii de vacanțe au ghinion anul acesta. În loc de două concedii, vor avea unul singur, deoarece Paștele pică de 1 mai. Cei mai triști sunt însă hotelierii, căci turiștii care veneau de două ori la mare în decurs de câteva săptămâni, vin acum o singură dată. Gradul de ocupare va fi însă ridicat. Hotelierii constanțeni susțin că anul acesta vor avea prețuri mai mici în comparație cu vecinii bulgari. În cazul hotelurilor de 3 stele, tarifele pentru o noapte de cazare încep de la 15 euro în sudul litoralului și urcă până la 50 de euro pe noapte în nordul stațiunii Mamaia.